Asociația Secretarilor de Municipiu din România și reprezentanții sindicatului SCOR trag un semnal de alarmă cu privire la intenția guvernului de a modifica statutul funcției de secretar general din administrația publică locală. Potrivit proiectului propus, actualul raport de serviciu pe durată nedeterminată ar urma să fie înlocuit cu un mandat de 5 ani, o schimbare considerată periculoasă, nejustificată și profund dăunătoare pentru funcționarea administrației locale. Măsura ar urma să se aplice nu doar secretarilor generali, ci și altor funcții de conducere din administrația locală, cum ar fi arhitectul șef, fiind puse în aplicare prin intermediul prefectului. În acest context, președintele sindicatului SCOR subliniază complexitatea și importanța rolului de secretar general. Un secretar general muncește 12 ore pe zi, are în codul administrativ o pagină cu atribuții, scrie și contrasemnează de legalitate toate dispozițiile primarului, toate sute pe an și sute. Vorbim de acte administrative și Parlamentul în care ne aflăm cu onoare acum, tot sute de legi scoate într-un an. Asta nu înseamnă că nu justifică întreaga structură. Secretarul general este cel care coordonează registrul agricol. Legalitatea însemnărilor din registrul agricol este cel care coordonează registrele de stare civilă. Ștefan Zbira, președintele executiv al aceluiași sindicat, critică dur inițiativa guvernamentală pe care o consideră un pas înapoi pentru administrația locală. Astăzi refuzăm să credem că guvernul liberal condus de Ilie Bolojan vrea să întoarcă administrația publică locală în urmă cu 160 de ani. Consider că a fost o abordare greșită pe care noi am semnalat-o deja. Speram că săptămâna viitoare, la întâlnirea de la guvern, când structurile asociative se vor întâlni din nou cu premierul Bolojan, această prevedere să nu se regăsească acolo, cum nu putem accepta ca funcția publică, în general, să fie dusă în derizoriu, să ajungem să avem raporturi de serviciu cu timp parțial. Reprezentanții SCOR sunt de părere că prin aceste măsuri se încearcă slăbirea funcțiilor de conducere din administrația publică și că acest lucru este nedrept, contrazicând ideea unei administrații moderne, stabile și fără influențe politice. Astfel de tentative de schimbare a statutului funcției de secretar general nu sunt noi. Anterior, alte demersuri de acest gen au fost respinse de către Consiliul Legislativ, Consiliul Economic și Social, precum și de către Autoritatea Națională a Funcționarului Public. În plus, experiența recentă din municipiul Iași, unde primarul a încercat implementarea unei măsuri similare, arată riscul politizării excesive a unei funcții cheie în administrație, punând în pericol nu doar independența și profesionalismul secretarilor generali, ci și securitatea funcției publice.